Veniți la fântâna cea vie. Venit am la fântână și azi să scoatem apă, să ne adăpăm, să bem pe săturate, căci mare secetă e, Doamne, în cetate. Tot mai puțin mai căutăm izvorul, ce apă cristaline curge, și ne oprim și bem din ape tulburi, ce mai apoi aduce moarte. Nu ne mai facem timp, o, Doamne, să ne adăpăm sufletul setat. Cuvântul Tău, ce-i apă cristalină și pâine vie pentru sufletul flământ. Oare am uitat care ne-e ținta și menirea noastră pe acest pământ? De ce alergăm din zori și până în seară să strângem la comori, care oricum odată pierd cu întrebuințarea lor? Trezire se strigă, trezire, din noapte mai e doar un ceas. Sculați, ostași, la luptă, căci timpul scurt de pregătire las. Mai las un timp de har, de îndurare, căci sunt un Dumnezeu milos și nu doresc ca-l meu popor să piardă mântuirea-n dar ce le ofer. Vă vreau cu gelozie, dar nu oricum, popor, ci îmbrăcați cu armătura sfântă, luptând în contra firii pământești. Sunteți o preoție sfântă, aleasă de un Dumnezeu ce-i suveran. De aceea nu luați cu ușurință scrisoarea sfântă ce eu, Domnul, v-am lăsat. Scoateți cu grijă apă din fântână, sorbind în suflet slovele-i divine, așa încât să deveniți și voi izvoare limpezi, să adape și alte suflete însetate. Cuvinte cu har și drese bine cu sare, să aveți pentru sufletul flămând și însetat. Eu, Domnul, Dumnezeu, voi pune pe buzele tale ceea ce va trebui ca să rostești la al meu popor. Căci mare putere are cuvântul ce îl trimit de la înălțim prin servii mei, așa încât ologii, șchiopii, chiar și orbii, la un cuvânt rostit, ei vor primi tămăduire. Veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și aruncați asupra mea povara. Eu sunt un Dumnezeu milos și spăl cu sânge sfânt trecutul tumultos. N-ai vrea tu, soră, frate sau copil, să încetezi să mai bei din ape tulburi, să lași deoparte aluatul fariseilor, ce sufletul ți-a otrăvit
atâta vreme. Te așteaptă ale mele brațe calde, să-ți ia a tale palme reci, să-ți dau să bei pe săturate și foamea să-ți alung pe veci. Tu, porumbița mea iubită, te rog fierbinte ca să guști din slovele divine și vei vedea și vei simți cum candela și vasul tău cu un de lemn atunci se vor umple. Te-am câștigat cu sânge sfânt, disprețuind rușinea, murind pe-o cruce răstignit, ca tu, copilul meu, să ai pentru vecie intrare slobodă în cer prin mine. De aceea lupt pentru salvarea voastră, căci sunteți rodul suferinței mele și vreau să mă prezint cu voi în brațe, în fața tronului ceresc, unde este al meu sfânt tată. De aceea, sfânt popor al meu, citiți scrisoarea sfântă ce v-am dat și mai apoi stăruiți și împliniți cuvântul ca sufletul să fie săturat și bine adăpat. Duhul lui Dumnezeu să vină peste noi, așa încât să fac o vie cercetare în popor și să înțelegem de astăzi cu adevărat, căci trupul e vremelnic, sufletul e de valoare și pentru el odată vom da socoteală. Amin, amin.